găsit, domnilor și domnilor, sunteți din nou la Open TV, emisiunea Ascult pe 2. Înainte de a prezenta invitatul emisiunii de astăzi, vreau să vă spun că avem un sponsor al acestei emisiuni, se numește firma Morelo, fabrică din Napolitani, o investiție de peste 3 milioane de euro în municipiul Giurgiu. Napolitani, așa cum vă spuneam, cu dulci, au și lecitină pentru politicieni. Din fericire, astăzi nu avem un politician în platou. Invitatul de astăzi este o personalitate și este vorba despre domnul profesor universitar dr. Gheorghe Iana, unul dintre cei mai apreciați experți în imagistică din România. Bine ați venit, domnule profesor! Bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Mă adresez cu telespectatori după moda veche. Da. Mulțumesc de invitație. Eu apreciez foarte mult munca pe care o faceți dumneavoastră și cred că această activitate de a comunica cu membrii comunității online este benefică pentru comunitate și aduce multe lucruri importante în viața lor. Da, mulțumim pentru aprecieri. Haideți să încep eu, înainte de un curriculum vitae, să le spun celor care ne privesc că profesorul universitar dr. Gheorghe Iana este medic primar, radiologie și imagistică medicală, are supra-specializare în neuroimagistică, este președintele Societății de Neuroradiologie și Radiologie Intervențională din România, profesor universitar în cadrul Universității de Medicină Carol Davila din București, membru în Societatea Internațională de Rezonanță Magnetică și în Societatea Franceză de Radiologie. Din 2020 este directorul medical al clinicilor Medima. Să mai continui? Nu mai continui. De curând ați fost la un congres național de radiologie, de inovație și excelență în radiologie la Craiova. În toate disciplinele medicale există congresele anuale ale specialităților sau odată la 2 ani. Congresul Național de Radiologie a fost în acest an organizat la Craiova. A fost un congres special pentru mine, pentru că au fost și alegeri pentru un nou mandat de președinte și le mulțumesc pentru încredere colegilor mei radiologi care m-au ales ca viitor președinte al Societății de Radiologie. Pentru al doilea mandat. Pentru al doilea mandat. Primul mandat l-am avut în 2012, acum la 10 ani preiau al doilea mandat și mă simt foarte onorat de acest lucru. Ați prezentat o lucrare acolo, o temă de discuție până la urmă, procese expansive maligne intranevraxiale cerebrale. Despre ce a fost vorba, am înțeles din comentariile pe care le-am văzut în presa din zona Olteniei și nu numai, comentarii elogioase la tema propusă de dumneavoastră. În principiu, domeniul meu pe care m-am focusat a fost neuroradiologia, neuroimagistica. De asta spuneam că acest congres a fost special pentru mine, pentru că la acest congres a participat ca invitat special omul cu care am început să învăț neuroimagistică, profesorul Marc Remier de la Lyon, cu care am lucrat în 1999 și acolo mi-am dobândit specialitatea neuroimagistică. Lucrarea a fost apreciată pentru că este o temă de actualitate și am încercat să o fac accesibilă celor 600 de oameni din sală, pentru că a fost un congres cu o participare largă, am avut peste 700 de participanți în sălile de congres, specialiști cu toții sau tineri rezidenți și domeniul acesta este important. Trebuie să privim din două perspective, perspectiva omului sănătos și perspectiva omului bolnav. Un pacient cu o suferință neurologică devine un om cu o suferință care se exprimă și se vede fizic. Pentru că nu se mai poate mișca suficient, nu mai apar o serie de probleme care îl transformă efectiv și în fața societății într-un om bolnav. Apare un handicap. Sunt lucruri care trebuie corectate. De aceea eu sunt pe principiu că totdeauna trebuie să facem cât mai mult înainte
de a deveni manifestă o suferință. Adică prevenție. Adică diagnostic și prevenție. Diagnostic precoce este elementul cheie în medicina modernă, iar prevenția este cea care ne asigură că numărul de pacienți care ajung la diagnostic scade. Din păcate, din câte știu eu, din câte am citit în presa națională, în presa de specialitate chiar, în România nu există așa o cultură a prevenției, ca să spun așa, adică nu mă duc, românul nu se duce la medic decât în momentul în care chiar nu mai poate. La noi s-a dezvoltat un concept, din păcate, nefavorabil oamenilor. Acest concept spune: dacă ești bolnav, te duci la doctor. Da. Nu. Te duci la doctor ca să nu ajungi bolnav. Când ajungi să fii bolnav, atunci ai neapărat nevoie de doctor. Dar prevenția presupune trecerea printr-o etapă de evaluare periodică a stării de sănătate. Un om care descoperă devreme o suferință nu ajunge la o simptomatologie evidentă și nu va dezvolta niciodată o incapacitate de a se integra în viața socială, o incapacitate funcțională, o incapacitate chiar psihică la un moment dat. Chiar psihică, pentru că totdeauna o boală lucrează pe două direcții: fizic, locul bolnav, și psihicul individului. Pentru că un pacient cu o suferință neurologică, să vă dau de exemplul ăsta care e, atunci când ai un deficit motor și mergi cu greutate, cu baston, efectiv are și un impact asupra psihicului și asupra prezenței sociale. Omul, prin definiție, e o ființă socială. Izolarea și suferințele care îl țin în casă îl afectează pe termen lung. Poate ajunge și la o autoizolare? Da, poate să ajungă și la autoizolare, pentru că există un echilibru mental între ceea ce suntem și ceea ce vrem să fim în fața celorlalți. A mă expune social cu o suferință înseamnă totuși să fiu cu un psihic foarte stabil. Mulți nu reușesc lucrul ăsta, să se expună cu o suferință vizibilă de ceilalți și atunci se autoizolează. Da, din păcate. Într-un interviu acum câțiva ani, dumneavoastră ați atras atenția asupra faptului că există o penurie de personal medical cu pregătire în domeniul imagisticii. Eu cred că în toate domeniile, dar dumneavoastră v-ați referit la domeniul pe care îl cunoașteți cel mai bine, la imagistică. Și spuneați dumneavoastră, țara noastră este pe ultimul loc în Uniunea Europeană la numărul de examinări computer tomograf. Era acum câțiva ani declarația. Cum stăm acum? Stăm un pic mai bine. Un pic mai bine. Cred că am trecut pe locul 2 din coadă. Am evoluat puțin. Sunt 3 mari probleme la noi. În momentul de față, în România, avem numai 1890 de medici radiologi, 1890 de medici radiologi la o populație de 18 milioane de locuitori. Dacă facem un calcul, ne dăm seama cam care e procentul alocat per medic, pe de o parte. Pe de altă parte, este o distribuție complet neechilibrată. Sunt județe în care avem 4 medici, sunt județe în care avem 11, sunt localități cum e București în care avem aproape 500 și atunci ne dăm seama că dacă îi aducem pe cei din Cluj și din București împreună, sunt o treime din totalul țării. Această distribuție dezechilibrată generează îngreunarea accesului persoanelor din zonele mai puțin favorizate la un medic specialist, la un diagnostic de performanță și la un diagnostic rapid. Tocmai asta a fost și ideea mea când am plecat așa în această grea muncă pe care mi-am dedicat-o în ultimul timp, să aduc medicina mai aproape de oameni, să aduc diagnosticul mai aproape de oameni. Eu nu am ales numai Bucureștiul, am ales multe reședințe de județ sau orașe care sunt defavorizate. Și uite, treptat am ajuns în partea a doua a discuției noastre la Medima. Din 2020 sunteți director medical la clinicile Medima. Câte
spuneați că ați adus și spre mediile defavorizate, în capitalele de județ, în orășele mai mici, care au un handicap real în ceea ce privește actul medical și numărul de medici, de specializări sau de specialități. În câte locuri din țară are Medima în acest moment clinici? Aș lua-o cu începutul. Eu am fondat Medima în 2019. Eu am fondat-o împreună cu un prieten și am considerat că putem face în fiecare an câțiva pași. În momentul în care am sesizat că nevoia de asemenea servicii crește, am atras lângă noi un fond de investiții ca să putem să dezvoltăm. Era următoarea întrebare, ați intuit-o, voiam să spun că sunt foarte costisitoare financiar aparatura și asta urma să vă întreb. Da. Am atras lângă noi un fond de investiții și atunci am luat decizia să facem o rețea cu 12-15 centre. Ulterior s-au alipit proiectului încă un fond de investiții care și-a dorit să extindem acest proiect și să privim spre peste 20 de clinici. În momentul de față avem 15 clinici și dacă ar fi să enumăr, numai în sudul țării avem Târgu Jiu, de exemplu, avem Giurgiu, Alexandria, Călăraș, deci am luat toate județele din sud, urmează Slobozia, care este printre cele mai slab dezvoltate. Păi tocmai de asta spuneam, pe asta pun accentul. Nu m-am dus ca toți să haide să mă duc în București, în Cluj și în Timișoara și Constanța eventual și de ceilalți să nu-mi pese. Nu, am zis, lucrul ăsta trebuie să ducă medicina mai aproape de om. Omul are nevoie de suport. Noi suntem un suport pentru că prin definiție, medicina este o profesie apropiată de oameni. Dincolo de ce vedem la televizor și de problemele care nu există pădure fără uscături. Dar în același timp trebuie să gândim că nu există comunitate care nu are nevoie de servicii medicale. Orice comunitate are nevoie de servicii medicale și servicii medicale de calitate. Și atunci investițiile noastre sunt destul de mari, pentru că un centru de imagistică, ca cel din Giurgiu pe care l-am deschis, investiția e de în jur de 2 milioane de euro, deci nu vorbim de o sumă mică, dar în același timp am adus niște servicii la care comunitatea mergea spre București. Pierzi o zi întreagă să te duci la București, să te întorci, aștepți programare. Dorința noastră de a veni cât mai aproape de oameni s-a materializat prin deschiderea de centre. Avem și în București 3 și unul în Otopeni, dar ne-am întins încet în zonele în care e cu adevărat nevoie de prezența noastră. Și în momentul de față avem 66 de specialiști în structura noastră. Avem avantajul de a oferi tot timpul un second opinion la nivel central. Dacă la nivel zonal există o problemă, totdeauna informațiile și sunt reanalizate și venim efectiv cu soluții. Ai nevoie de consultul ăsta, du-te acolo, sau ai nevoie, nu spunem noi, am văzut că ai ceva, punct. Nu asta este esența medicinii. Iar medicina, diagnosticul precoce este un element cheie în profesia mea. În profesia asta am învățat că dacă văd leziunea atunci când are 2 mm, este mult mai eficient pentru pacientul respectiv decât când vine cu o leziune de 10 cm. Cu siguranță, da. Spuneați la un moment dat de lipsa specialiștilor, sau mă rog, de numărul mic de specialiști pe care avem în țară în acest domeniu. Care să fie cauza? Mă gândeam la un moment dat, este, ca să-i spun așa cu ghilimele de rigoare, o meserie destul de periculoasă. Aceasta să fie cauza pentru care sunt puțini specialiști și atunci ajungem și vă întreb cât de periculoasă este. De ce dumneavoastră v-ați îndreptat spre imagistică și nu spre chirurgie, de exemplu? O să râdeți. Eu am făcut și rezidențiat de chirurgie. Am început ca și chirurg de chirurgie pediatrică în anul 1990, în toamna lui 1990, începeam stagiul de chirurgie pediatrică. Deci eu am făcut și chirurgie. Radiologia și imagistica medicală
nu e o meserie periculoasă, este o meserie foarte interesantă. Tot timpul are cea mai mare dinamică din toate specialitățile, tot timpul se investește în tehnologie, tehnologia vine și te ajută la diagnostic. De regulă, la chirurg, pacientul ajunge târziu, când are o suferință care trebuie operată. La noi vine când putem să prevenim acest lucru și putem să vedem și să-i ajutăm cu adevărat. Eu am făcut și parte de intervențional, dacă am spus de poziția mea de președinte al Societății de Neurologie și Radiologie Intervențională. Eu am fondat această societate. Eu am fondat în 2008 această societate și am fondat primul program de radiologie intervențională din România. Adică am făcut și terapie pe lângă diagnostic. Și am dezvoltat o școală în România și avem centre. De la ce am plecat? Am plecat de la un lucru foarte clar pentru mine. Bolile cardiovasculare și accidentul vascular cerebral sunt cele mai frecvente și invalidante pe termen lung, în special accidentul vascular cerebral. Diagnosticul și terapia lor, accentului vascular cerebral, a devenit pentru mine un centru de referință al vieții mele profesionale. Diagnostic înseamnă imagistica precoce, după aceea nevoia de terapie imediată, pentru că e o fereastră de 3-6 ore în care pacientul trebuie să ajungă la tratament, pentru că un pacient care face un accident vascular cerebral poate să rămână hemiplegic, cu jumătate din corp să nu și-o folosească. Dacă îi faci tratamentul în cele 3-6 ore, pacientul recuperează 95%, 100% și poate pleca pe picioarele lui acasă. Și pentru mine a fost o provocare lucrul ăsta. Nu este o profesie periculoasă, este o profesie frumoasă. Este o profesie care îți cere în schimb mult timp, multă dedicație, multă atenție. De multe ori te duci acasă, te gândești la caz, mai deschizi încă o dată computerul, mai te uiți încă o dată pe câteva mii de imagini la un pacient și stai și faci o analiză și vezi dacă totuși nu e sau dacă totuși e. Nu ăsta este motivul pentru care nu avem medici. Dimpotrivă, acum la rezidențiat, la examenele de rezidențiat, radiologia se ia printre primele. Să știți, în moment primii care dau examenele de rezidențiat și au medii foarte mari, preferă radiologia și imagistica medicală, care a devenit un complex de diagnostic și terapie care merg mână în mână. Dar problema este alta. Problema este de modul cum receptează societatea acești specialiști. Societatea, să zic așa, organizatorică. Oamenii nu pleacă din România, specialiștii nu pleacă, cum toți zic, din cauza banilor sau nu. În principiu pleacă din cauza infrastructurii deficitare. Da, cu siguranță. Lipsa circuitelor, lipsa suportului, pentru că în orice profesie trebuie să ai și un suport tehnic, să spunem, să zicem, tehnic și de alte specialități și în momentul în care te simți izolat și nu poți să comunici și nu ai niciun suport, pleci într-un loc care e organizat și e funcțional. Cât de mult contează, domnule profesor, cât de mult contează, echipa? O echipă de specialiști, o echipă multidisciplinară, ca să poți să diagnostichezi clar un pacient? Multidisciplinaritatea în diagnostic este cheia viitorului. Când vom înțelege cu toții lucrul acesta, pacientul nostru va fi mult mai bine tratat. De ce? Eu, ca să pun un diagnostic corect, am nevoie de niște informații clinice. Clinicianul, ca să ia o decizie terapeutică, are nevoie de niște informații de la mine. Constituirea acestor echipe este foarte importantă și deja încep să se constituie echipe între colegi. Măi, ce părere ai? Uite, am avut un caz așa, chiar dacă nu a fost pacientul meu. Deci vreau să-ți cer o părere, spune-mi și mie, tu ce părere ai? Uite, aici aș face. Lucrurile astea deja încep să devină o obișnuință între specialități. În momentul de față, Medima și-a propus să vină aproape de specialiști. Noi vrem să dezvoltăm o relație cu celelalte specialități pentru că obiectivul nostru, ca și entitate și ca și profesie, este ca pacientul să fie în centrul serviciilor noastre. Pe de o parte de diagnostic, pe de o parte de îndrumare pentru terapie spre un specialist. Și cred că asta este soluția pentru viitor. În momentul în care, din fericire,
relația cu casele de asigurări și casele de asigurări au început să înțeleagă importanța ponderii imagistici în diagnostic, se lucrează din ce în ce mai bine. Pentru că era și asta o cauză a lipsei de adresabilitate către serviciul imagistică. Costurile. Atunci când omul plătește asigurări de sănătate, este frustrat să trebuiască să plătească încă o dată un serviciu care ar trebui să fie asigurat. Da. Deci, în momentul de față, lucrurile au intrat într-o zonă de normalitate. Putem să intrăm în contacte cu casele de asigurări, se decontează serviciile pe monitoare pentru pacienții cronici, pacienții oncologici, pacienții cu afecțiuni neurologice. Asta în situația în care pacientul vine cu bilet de trimitere. Da. Asta vreau să spun. Singura condiție este ca el să meargă la un medic specialist care să recomande acest examen și medicul să fie în contract cu casa de asigurări. Noi primim pacientul gratuit, îl examinăm în contractul cu casa de asigurări. S-a creat un echilibru care a asigurat accesibilitatea la serviciile de sănătate. La Medima există în acest moment tip de așteptare? Sunt două tipuri de programări. Sunt cele pe contract de tip ambulator, la care ești limitat de buget și atunci există timp de așteptare generat de lipsa de buget, determinarea bugetului. Da. Ai un buget fix, l-ai ocupat, nu mai poți să primești mai departe și există examinările de tip monitoare, în special pentru pacienții cu probleme serioase de sănătate, cum sunt pacienții oncologici, pacienții boli rare, pacienții neurologici, pentru care îi programăm în maximum 5 zile. Deci și beneficiază tot de gratuitate. Condiția să aibă bilet de trimitere pe care să fie aplicată parafa medicului trimițător cu identificarea tipului de monitor. Monitor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da, pentru cei care, nu știu cum, vin să-și facă pe banii lor, ca să spun așa, am văzut că tarifele, aveți afișate tarifele pe site. Mai mult de atât, parcă să greșesc, aveți și o reducere până în noiembrie? Da, noi aplicăm acest sistem. Am gândit următorul lucru și iar nu e un lucru de marketing, e mai mult un lucru tot pentru pacienți. Sunt pacienți care au nevoie mai rapid de diagnostic, au bilet de trimitere prin casă, dar bugetul e epuizat și le-ar veni rândul peste o lună să facă această examinare. Și atunci noi la acești pacienți din start le oferim un discount care poate să meargă și până la 30-40% din valoarea examinării și le facem examinarea atunci când au nevoie. Da. Adică sistemul ăsta, medicina nu este comerț. Medicina este pentru oameni în primul rând. Cât de mult contează empatia în medicină? Păi dacă nu ai empatie, nu poți să fii medic bun. Deci trebuie să înțelegi că pacientul are atunci nevoie și să încerci să-l ajuți atunci când are nevoie. Nu al plimba sau astea sunt lucruri incompatibile cu conceptul meu de medic. Eu lucrez totuși de 30 și ceva de ani în specialitatea asta și nu mi-e rușine să mă uit în spate la cariera mea. Adică pentru mine, pacientul totdeauna a fost mai important decât orice altceva. O curiozitate personală, pur personală. Cum e mai bine cum e deontologic, nu știu cum să formulez, să-i spui pacientului, ai sesizat că are o boală foarte gravă. Să-i spui, prietene, stai jos, mai ai 3 luni de trăit, aranjează-ți problemele, sau să încerci să-l îmbărbătezi altfel, să nu-i spui adevărul, nu știu. Asta este una dintre cele mai dificile întrebări care mi s-a pus în repetate rânduri. Eu vă spun așa, principial, și după aceea vin și nuanțez, este să-i spui omului adevărul. Pentru că există totdeauna tendința asta de a încerca să-i ascunzi adevărul, de a-i înfrumuseța adevărul și de a-i da speranțe care nu se adeveresc și atunci omul ăsta rămâne cu un gust amar pentru că l-ai mințit, practic. Da. Dar totdeauna trebuie nuanțat. Există oameni cărora le poți spune direct și clar și oameni care acceptă să stea de vorbă foarte deschis. Sunt oameni la care trebuie să nuanțezi un pic, dar în același timp să-i atragi atenția de gravitatea situației. Eu nu sunt pe principiu, du-te la specialist să vezi ce o să zic, că ăla nu știu ce să zic, dar nu prea mi-a plăcut ce am văzut acolo și cam atât. Pentru că omul nu înțelege cât e de grav sau nu e grav. Și
poate nu se duce. Și când se duce într-un stadiu mult mai avansat. Eu sunt pe principiu că pacientul trebuie să fie conștient de gravitatea afecțiunii lui și comunicarea, care este foarte importantă, trebuie să fie diferențiată de la caz în funcție de interlocutor, de pacient. Dar a-i ascunde pacientului gravitatea situației e grav. Rezultatele de la Medima se primesc în 3-5 zile lucrătoare. Am citit tot pe site-ul dumneavoastră. Da. Medicii, specialiștii de la Medima, pot să și interpreteze pacientului rezultatul sau trebuie să meargă la alt specialist? Nu. Principiul este următorul. Noi scris, deci rezultatul are două componente. Suportul electronic sau filmul pe care sunt imaginile cu investigația și o componentă de raport medical în care scriem tot ce are pacientul în investigație. Dacă pacienții doresc informații suplimentare, pot contacta medicul care a dat interpretarea sau medicul trimițător sau medicul curant al pacientului vrea să ia legătura. Există totdeauna deschidere și disponibilitate pentru a comunica și verbal, fie cu pacientul, fie cu medicul trimițător, fie cu medicul curant, pentru că sunt situații când în descrierea noastră sunt și termeni tehnici, termeni de specialitate, pacientul ar avea oarecare dificultate de a integra acest termen, că nu ești din domeniu, e ca și cum aș încerca eu să înțeleg cum funcționează la dumneavoastră un studio. Dar noi totdeauna îndrumăm și am creat acest sistem ca să existe un link unde medicul curant se poate conecta împreună cu pacientul, vede și raportul și imaginile și dacă are nelămuriri sau vrea să mai afle ceva, contactează medicul nostru și stabilim o conexiune. Da, pentru cei care se uită, spuneți dumneavoastră sau spun eu, unde eu mi l-am scos pe foaie, ce proceduri aveți? CT-uri, CT cap și gât. Am răpit foarte mult timp telespectatorilor dumneavoastră să enumerăm toate procedurile. Noi facem cam tot ce se poate face în zona de imagistică. Adică cap, gât, torace, patologie neuro, patologie osteoarticulară, absolut tot. Iar aici în Giurgiu am adus echipamente performante care pot să facă cam tot ce se poate face. Mai sunt niște zone de supra-specializare pentru că, de exemplu, te adresezi cu IRM cardiac în zone în care ai o cardiologie dezvoltată pentru că investiția în echipamente este foarte mare și atunci avem în anumite zone și această facilitate. În general, pe lângă centrele universitare, ducem și echipamente care pot să facă mai mult, dar pentru diagnosticul uzual să putem îndruma, în momentul de față în Giurgiu se poate face orice investigație. Da. Domnule profesor, știu că trebuie emisiunea ar fi trebuit să țină o oră, doamnelor și domnilor. Domnul profesor are o întâlnire foarte importantă în capitala Patriei, acolo de unde se dă ora exactă. Domnule profesor, vă mulțumesc tare mult pentru că ați acceptat invitația să veniți în umilul nostru platou. Ce aș mai vrea să mai spun celor care ne privesc, Clinica Medima are sediul la fostul Interex, unde e acum Supeco, acolo în acel spațiu este și sediul Medima. Eu vă mulțumesc foarte mult. Eu consider că acest loc nu poate fi definit ca umil. Este un loc în care oamenii comunică între ei și adresează mesaje comunității și eu respect foarte mult acest gen de interacțiune cu comunitatea. Eu vă felicit pentru munca pe care o faceți. Știu că totdeauna în profesia noastră și profesia dumneavoastră avem și susținători și delatori. Asta e, trebuie să ne obișnuim. Important e să ne facem cu moralitate și cu demnitate profesia și să-i respectăm pe cei care ne ascultă și ne urmăresc. E rândul meu să vă aduc mulțumire. Acum, doamnelor și domnilor, aici se încheie emisiunea. Vă doresc weekend plăcut, ne vedem săptămâna viitoare. Sigur vom avea subiecte interesante și emisiuni interesante. La revedere și weekend plăcut tuturor!
Vrei să te implici activ în deciziile autorităților publice locale și implicit în viața comunității din care faci parte? Poate ar fi mai bine pentru comunitate să facem așa, că sunt mai multe persoane de aceeași părere și ar fi un lucru bun și pentru orașul Giurgiu. Primăria ar fi interesată de părerea dumneavoastră? Bineînțeles, nu numai de-a mea, dar tuturor giurgiuvenilor. Păi da, chiar dacă am posibilitatea de nu se poate realiza ce am vrea noi, nu se poate. E simplu, descarcă aplicația e-participare pe telefonul tău, informează-te, participă la consultările publice, fă-ți cunoscută inițiativa și votează. Cheamă-ți prietenii în aplicație și împreună, haideți să creștem șansele de dezvoltare locală în interesul clar al giurgiuvenilor. Primul sistem de e-consultare prin smartphone din România, o aplicație securizată și gestionată independent de Asociația Pro-Democrația pentru reprezentarea intereselor cetățenilor în fața administrației publice locale. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Capacitate Administrativă 2014-2020. Prima serie de napolitane care au ambalaj imprimat cu specific național, dar și cu imaginea turnului cu ceas din Giurgiu, au intrat pe linia de producție și vor fi livrate atât în marketurile din țară, cât și în cele din Europa. Fabrica de napolitane Morello trimite la export turnul cu ceas, simbolul municipiului Giurgiu. Ai fost la o petrecere și dincolo de muzică, dans, băutură și mâncare, ai fi vrut să ai parte și de un strop de... Da, de un strop de magie, pe care numai Magic Platform ți-l poate aduce. Iată cum funcționează magia. Magic Platform surprinde în videoclipuri de 20 de secunde cu efecte de slow motion, fast motion, reverse și boomerang, momente unice din timpul petrecerilor. Te poți găsi pe Facebook, pe contul Magic Platform, dar și la telefon 0766 378 519. Jocul de lumini ambientale, mașina de fum și accesoriile sunt parte din recuzita ta pentru momente de neuitat. Nu uita, fiecare eveniment merită un strop de magie în plus.